Două rezerve de 3 stele din maternitatea Cuza-Vodă Iași stârnesc agitație printre mămicile din spital. De cum au aflat că în schimbul la 1 milion de lei pe zi pot avea condiții mai ceva ca la hotel, pacientele sau viitoarele mame se îngrămădesc să prindă un loc. Rezervele de lux abia au fost date în folosință, însă după primele zile există o listă de așteptare. Rezervele de lux oferă pe lângă condiții ultramoderne și intimitate. Mamele stau singure în cameră alături de bebeluș. Rezerva este utilată cu un pat modern, noptiere, șifonier, frigider, televizor. Nu lipsește pătuțul special pentru bebeluș sau băliuța în care să fie îmbăiat. Da, 3 stele este foarte bine, condițiile sunt foarte bune. Ce pot să vă zic? A fost o alegere din partea mea super ok și nu-mi pare rău că am făcut această alegere. Sunt condiții pentru absolut orice are nevoie un om în mediul lui, ca să zic așa. Toaleta este impecabilă, condițiile de aici, dușul este apă caldă în permanență. Există un singur dezavantaj. Maternitatea a reușit să deschidă până acum doar 2 astfel de rezerve de lux. Chiar și așa, readucerea celor 2 camere la standarde de 3 stele a fost făcută cu sprijinul sponsorilor. Cele 2 rezerve de lux nou înființate sunt foarte căutate, având în vedere confortul deosebit oferit mamei și copilului, cât și posibilității de socializare și de acomodare a mamei în noua ei postură. Cum cererea pentru rezervele de 3 stele este foarte mare, conducerea maternității pregătește deja alte 2 locații, care să fie transformate în saloane de lux. În loc să se clarifice, situația de la Centrul Medical